Faptul că sunteți încercați de ispite este de la Dumnezeu, pentru că El vă pregătește, vă antrenează, lucrează în mod pedagogic cu voi, vă trece prin foc pentru a vă curăți de tot păcatul, așa cum doctorii și asistenții medicali săvârșesc lucrarea care este necesară pentru vindecarea bolnavului. De vreme ce ați fost chemați să deveniți ostași ai lui Iisus Hristos și să luptați cu vrăjmașul lui, care este Satana, Domnul și Mântuitorul nostru vă încearcă pentru ca voi să puteți confirma iubirea voastră față de El. Ochii noștri să privească în sus, spre cele veșnice și fără de sfârșit, să nu se uite în jos, pentru că toate cele de pe pământ sunt trecătoare și fără valoare. Iubirea lui Iisus Hristos va da la o parte, va întrece orice altă iubire firească, pământească. Rămâneți în rugăciune. Toate se rezolvă prin rugăciune. Rămâneți statornici, aproape de Iisus, pentru a cere de la El fericirea duhovnicească. Nicio fericire adevărată nu există în afara celei pe care o primim în Hristos. Fericirile aparente, lipsite de Hristos, sunt numite greșit fericiri, pentru că ele sunt dobândite prin mijloace păcătoase, se termină repede și ne conduc la nefericirea veșnică.